De ce? Stai că nu, cred că deja. Acum gata. Hai să vedem, băieți. Facem face de vinul, tată! Și dă masca jos! Bine, bună, Ariana pe chat, băieți, ești nebun la cap! Welcome! To the gang, cum s-ar zice așa pe la noi, pe la țară, pe aici, ești nebun la cap! Bine, tată! Zine un hey, honey, la băieți, un hey, honey! Ia! Hey, honey! Oh, asta ziculus, ești nebun la cap! Asta ziculus, băieți! Da, păi nu eram pregătită deloc, aveam alte planuri cu Mițu. Da, bă! Aveam multe planuri, dar Da. din păcate... Deci, pe bune, băieți, chiar nu voiam să facem un live gen special pentru chestia asta, dar dacă am făcut 10.000 de abonați în 10 minute, ești nebun, 10.000 de abonați în 10 minute, ești nebun la cap, să moară brapeții, dar nu. Ce ai, măi, ești nebun, s-a terminat tot, chat. S-a terminat tot, bă, băiatule, băi. La ce am mai spam de bună Ariana pe chat, ești nebun. Vă așteptați, băieți, să semăna cum vă gândeați voi? Nu, fără mișto. Are dinții de cal. Mi-au zis foarte multă lume că seamănă la voce cu Ioana, Sfinxul. Cu Ioana? Nici. Da, la voce. Ioana vorbește așa. Da, exact.